În casa Domnului se împlinește ceea ce este scris în Psalmul 148, lăudați pe Domnul. Versetul 12, tineri și tinere, bătrâni și copii, să laude numele Domnului, căci numai numele Lui este înălțat. Măreția Lui este mai presus de pământ și ceruri. Amin. Prin ajutorul Domnului în această seară dorim să împărtășim o tematică biblică de actualitate, am spune, am intitulat-o Crizele tinerilor în postmodernism. De altfel, am putea să-i spunem criza societății în postmodernism, pentru că nu sunt afectați numai tinerii, deși ei sunt sau pot să fie afectați cel mai mult, ei, copiii, generațiile care vin. Și nu va putea nimeni să spună această seară, eu nu sunt tânăr, pentru că perioada tinereții am putea o cuprinde în cele mai largi limite între 12 ani și 30. Și aș putea să dau ca referință pe Domnul Hristos, care de la 12 ani deja apare în dezbatere. Și de-abia la 30 de ani iese în față și își mărturisește public apartenența și intră în lucrare. O altă referință ar putea să fie Iosif din Cartea Genesa, chiar în perioada în care oamenii trăiau mai mult decât acum. El deja s-a format în ceea ce numim noi acum adolescență, deși Biblia o numește tinerețe, când a fost de 17 ani deja a avut acele descoperiri, însă de-abia când a fost de 30 de ani este prezent în fața lui Faraon, conform Genesa 41, și se dovedește a fi un tânăr matur, care poate să intre într-o altă etapă a vieții. La fel ne-am putea aminti de Ioan Botezătorul, care a stat în locuri pustii până în ziua arătării lui înaintea lui Israel, Luca 1:80. Și știți că între el și Domnul Hristos a fost o diferență doar de câteva luni, începându-și lucrarea cu un scurt timp înaintea debutului în lucrarea Domnului Hristos, deci tot cam în jurul vârstei de 30 de ani. Am putea spune că perioada aceasta a tinereții este determinantă apoi pentru tot ceea ce se întâmplă în viață. Dar, dacă este cineva, copiii care pricep să spună, eu încă n-am 12 ani, deci lecția asta nu e neapărat pentru mine, sau cei ce am trecut de 30, să spună, asta nu mă mai privește. Dar aveți copii în perioada asta de vârstă, aveți nepoți, dacă nu avem în adunare, și ăștia sunt ai noștri, ai tuturora, Dumnezeu să-i binecuvinteze. Dragi tineri, ce ar fi mai bine pentru voi să faceți în perioada aceasta? Pentru că prima lecție din acest ciclu am intitulat-o Tinerețea, cea mai scumpă perioadă a vieții. Și vreau să vă dovedesc în această seară de ce este cea mai scumpă, cea mai valoroasă perioadă. Dacă n-ați făcut-o din copilărie, măcar de la vârsta de 12 ani, aș spune, trebuie să știți două lucruri. Să vă deprindeți în a cerceta cuvântul lui Dumnezeu. Biblia e cartea cea mai răspândită de pe glob, e cartea cea mai importantă, e cartea care se ocupă de problemele omului, e cartea tuturor oamenilor și pe care Dumnezeu ne-a cinstit să fim într-o perioadă în care să o avem din plin și toți să o putem citi. Vreau în privința aceasta să vă citesc din Psalmul 119, unde scrie în versetul 9, cum își va ținea tânărul curată cărare? Unica șansă, îndreptându-se după cuvântul tău. Și tot Psalmul 119 este o pledoarie în favoarea studierii și trăirii cuvântului lui Dumnezeu. Cartea Proverbe începe sub același imperativ, capitolul 1 de la versetul 2. Motivul scrierii acestei cărți. Pentru cunoașterea înțelepciunii, pentru înțelegerea cuvintelor minții, pentru căpătarea învățăturilor de bun simț,
de dreptate, de judecată și de nepărtinire, ca să dea celor neîncercați agerime de minte tânărului, o carte scrisă pentru tineri, cunoștință și chipzuință. În al doilea rând, în perioada aceasta, este foarte indicat să vă rugați. Rugăciunea este cea mai simplă lucrare care poate să o facă orice om, dar în același timp cea mai înaltă și binecuvântată. A te ruga înseamnă a sta la sfat cu Dumnezeu veșnicilor, a discuta cu Cel ce a făcut planurile pentru viețile tuturor oamenilor. Și întorc pagina și vă citesc din Proverbe 2. Pe această structură de gândire e scrisă cartea Proverbele și întreaga Biblie. Capitolul 1 îndemna la citire și capitolul 2 îndeamnă la rugăciune. Ascultați, de la 2 cu 1. Fiule, dacă vei primi cuvintele mele, dacă vei păstra cu tine învățăturile mele, face ca o recapitulare. Și acum trece la aspectul rugăciunii. Dacă vei lua aminte la înțelepciune, dacă îți vei pleca inima la pricepere, dacă vei cere înțelepciune, dacă te vei ruga pentru pricepere, dacă o vei căuta ca argintul și vei umbla după ea ca după comoară, atunci vei înțelege frica de Domnul și vei găsi cunoștința lui Dumnezeu, căci Domnul dă înțelepciune. Cui? Cui citește și celui ce se roagă. Și în continuare, scrie aici de la versetul 10, înțelepciunea va veni în inima ta, nu doar citind, nu doar rugându-te, îmbinându-le. Cunoștința va fi desfătarea sufletului tău, adică vei avea satisfacții, vei fi ferit de rău și vei fi binecuvântat în viață. În aceeași idee vreau să vă citesc din Noul Testament despre Timotei. A doua Timotei, capitolul 3, versetul 15. Timotei a fost un om deosebit care s-a format în tinerețe. A fost mâna dreaptă a apostolului Pavel și cel mai de seamă urmaș a lui, copia cea mai fidelă a apostolului. 3 cu 15. Din pruncie cunosc Sfintele Scripturi. Dar la ce ajută asta? Să citești Biblia. Poate pentru unii pare plicticos. Ascultați. Scripturile pot să-ți dea înțelepciunea care duce la mântuire. Căci toată Scriptura este însuflată de Dumnezeu și de folos. Ce folos? Ca omul să fie desăvârșit și cu totul destoinic pentru orice lucrare bună. Are Scriptura valoare în ea. Enorme valori. Dar dacă Pavel îndeamnă pe Timotei să citească, să fie cu larea minte și să studieze, rog să rețineți că Timotei a fost și omul rugăciunii. 2 Timotei, capitolul 1, versetul 4. Îi scria Pavel, căci mi-aduc aminte de lacrimile tale. Și unde e mai frumos să plângi dacă nu în rugăciune? Și doresc să te văd ca să mă umplu de bucurie. Îmi aduc aminte de credința ta neperfăcută care s-a sălăsluit în tine. Așa s-a născut un bărbat de valoare. Dar e valabil și pentru femei, că tot ai scrie că această credință s-a sălăsluit și în bunica și în mama. Doamne, dă-ne și nouă harul acesta la întregile familii. Vreau să abordăm în prima parte a studiului nostru, după aceste noțiuni introductive, într-un prim capitol cu titlul Tinerețea, perioada de maximă capacitate. Și într-o a doua parte, un alt titlu, un al doilea capitol, Tinerețea, perioada responsabilităților depline. Mai întâi, tinerețea este perioada de maximă capacitate. Este culmea vieții. În primul rând, este perioada în care capacitățile psihosomatice ating cele mai bune performanțe. Adică, intelectual și fizic, ești cel mai capabil. De aceea, în această perioadă se face școala. Sunt oameni care studiază când sunt mai bătrâni, dar credeți că mai au aceeași capacitate să memoreze? Să cuprindă cu mintea lor? Nu.
Nu doar mașinile se învechesc, se învechesc și oamenii. Tinerețea e perioada de capacitate maximă. Când neuronii sunt toți câți Dumnezeu ne-a dat. Când benzile sunt goale, capacitatea de înregistrare, de redare, este cea mai bună. Nu o să mai fi niciodată ca acum. Și nu uita că tinerețea trece repede. Niciodată nu o să mai ai capacitatea fizică ce o ai acum. Acum poți să alergi. De regulă tinerii sunt sănătoși. Pune-te la întrecere cu un bătrân. Vedeți, în lumea sportului, de exemplu, se știe că tinerețea e capacitatea performanțelor maxime. Ați auzit de sportivi bătrâni? Antrenori, eventual. Dacă să faci sport, nu se poate numai la tinerețe. Să faci școală, nu se poate numai la tinerețe. E perioada în care ai capacitatea cea mai mare. Ești cel mai puternic. Și sunt tineri care cred că tot așa o să fie. Da, de unde? Ne trecem. Și când o să auzim pe cineva spunând, încă nu arăți rău, să știi că deja ești pe pantă la vale. Dar a fost o vreme în care ai arătat bine, cu adevărat. În care ai fost foarte capabil. Știu asta tinerii noștri? Iată ce vă citesc din Biblie în privința aceasta, Eclesiastul capitolul 12. E un text care îl citim la mormântări, dar uneori fanfariștii stau cam departe. De la versetul 1. Ei cred că e textul doar pentru bătrâni. Nu, textul ăsta e pentru tineri. Dar adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale. De ce? Pentru că e perioada de maximă eficiență, capacitate. Până nu vin zilele cele rele, până nu se apropie anii când vezi ce nu găsești nicio plăcere în ei, până nu se întunecă soarele și lumina și ne trebuie ochelari și cu vremea ne cumpărăm și baston și uite așa, învățăm farmacie, leacuri și așa mai departe. Încep să tremure paznicii, se încovoie cele tari, se oprește cei ce macină, se întunecă cei ce se uită pe ferestre și toate slăbesc. Ce poetic este aici. Te tem de orice înălțime. Am auzit pe tineri spunând când văd bătrânii că se suie în mașină că se ajută picioarele cu mâinile să le așeze. Și uite, eu sar în porbagaj de trei ori și mă dau jos până el cu ajutorul altuia de-abia îl așezăm pe bancheta din față cu scaunul dat la maxim în spate. Da. Una este să fii tânăr, plin de viață, și alta este să fii îmbătrânit. Vă mai citesc tot de aici versetul 6. Până nu se rupe funea de argint, că se rupe la toți cu vremea. Până nu se sfarmă vasul de aur, până nu se sparge găleata la izvor, până nu se strică roata de la fântână, până ți este fântâna bine funcționabilă și n-ai probleme. A întrebat cineva pe un frate, avea 40 ceva de ani, dacă te doare capul, nu cumva ai tensiune. Eu n-am avut niciodată tensiune. Și l-a zis, nici eu n-am avut până la vârsta asta, n-am știut ce e aceea. Dar acum am început să am probleme. Vă mai citesc un verset din cartea lui Iov, unde din nou este descrisă tinerețea în deplină capacitate fizică și intelectuală. Iov 33, versetul 25. Dacă Dumnezeu se îndură de cineva și îl vindecă, zice aici, carnea lui se face mai fragedă ca în copilărie, se întoarce la zilele tinereții lui. Pentru că astea sunt remarcabile prin aceste capacități de culme. În al doilea rând, rămânând la acest capitol, tinerețea este perioada în care posibilitățile de alegere, de orientare în viață sunt întregi. La tinerețe orice băiat, orice fată spune, mă căsătoresc când vreau, mă căsătoresc cu cine vreau, mă duc la ce școală vreau, mă mut unde vreau. Lista încă e întreagă, încă n-ai dat nicio semnătură. Poți să faci încă ce vrei, să te duci unde vrei, cum îi spunea Domnul la Petru, când ai fost tânăr, te duceai. Știți, mai întâi scrie, te îmbrăcai, te cingeai, despre asta am vorbit, dar și te duceai unde vrei. Puteai să alegi. Noi ceilalți care ne-am ales cariera, care ne-am căsătorit, mai putem să spunem ca și ei? Nu, voi încă sunteți în sensul giratoriu. Și puteți să o luați încotro vreți. Noi deja am apucat pe sensul unic. Dar apucați și voi, mâine, poimâine.
Dar uitați-vă bine la indicatoare până sunteți în sens. Aici vreau să vă citesc despre Solomon, cartea 1 Împăraților, capitolul 3. Scrie aici de la versetul 5, Domnul i s-a arătat în vis lui Solomon noaptea și Dumnezeu a zis, cere ce vrei să-ți dau. E perioada aceasta de orientare. Solomon a răspuns cu înțelepciune, știți? A zis versetul 7, eu nu sunt decât un tânăr, nu sunt încercat, Doamne, eu știu ce să cer. Știți că s-au făcut probe cu unii care au fost lăsați într-un magazin imens, într-un mall, să-și ia de un singur obiect. Și s-au tot uitat până a expirat vremea și n-au știut ce să leagă. Sau alții au pus mâna așa în fugă pe ceva, nu de mare valoare. Și știți, Solomon a avut o cerere, a spus, Doamne, dă-mi înțelepciune. Și Dumnezeu i-a spus, da, asta se dă la pachet. Lângă înțelepciune, viață lungă, este bogăție. Putea să ceară moartea vrăjmașilor, a zis, n-ai cerut-o asta? Nu. Dumnezeu a zis, bine, nici nu o să ai vrăjmași, nu trebuie cine să moară. Și se încheie acest text, în versetul 15, Solomon s-a deșteptat. Acesta a fost visul. Să știți că e visul tinereții, în care poți să alegi. Poate nu neapărat și cu siguranță nu toți visează, că Dumnezeu le spune, dar șansa e a tuturor să aleagă. Mai târziu nu mai poți să alegi. Știți, s-a dus Naomi cu Elimelec, au ales să se ducă în țara Moabului. Acolo lucrurile n-au mers cum au crezut, soțul ei a murit și a trebuit să se reorienteze. Dar n-a mai putut să se reorienteze în toate. Materialul urma să se întoarcă în țară, dar din punct de vedere marital, a zis, eu sunt prea bătrână să mă mări din nou. Și așa o să spuneți peste ani, eu sunt acum prea bătrân pentru a mă alege odată. N-am ales atunci, n-am știut ce să cer, până a fost toată lista deschisă. V-am citit din Eclesiastul 12 că Dumnezeu vă cheamă la El. Acum până sunteți tari. Și când vă cheamă, vă dă șansa să alegeți. Asta este oferta lui Dumnezeu pentru toți tinerii. Domnul să vă dea pricepere așa ca la Solomon. Și în al treilea rând, la acest capitol, tinerețea este perioada în care bucuriile și celelalte forme de împlinire spirituală și fizică sunt depline. Și vreau să vă arăt asta din Scriptură și se poate constata din viața de zi cu zi. Evreii, să știți că se căsătoreau mai repede decât noi. Ca să vă dau un simplu calcul, Saul a ajuns împărat la 30 de ani, și băiatul lui Ionatan deja conducea un corp de armată. La câți ani s-a căsătorit Saul? Face socoteală. Vă citesc Deuteronom, capitolul 24, unde scrie despre cei ce urmau să căsătorească la tinerețe. 24, versetul 5. Când un om va fi însurat, și asta era tânăr, de curând, să nu se ducă la oaste, să nu pună nicio sarcină peste el, să fie scutit din pricina familiei timp de un an, dar de ce? Să veselească astfel pe nevasta pe care și-a luat-o. Lângă acest verset vă amintesc pe cel din Eclesiastul, capitolul 11, unde scrie tot de veselie, 11, versetul 9, partea a doua. Partea întâi, bucură-te, tinere, în tinerețea ta, fii cu inima veselă cât ești tânăr. Observați aici la adunare, pe stradă dacă nu, să vedeți pe cine vedeți mai mult râzând, pe o fată sau pe o bătrână. Îți trebuie să spui ceva interesant ca să faci pe un bătrân să râdă. Dar tinerii zâmbesc, e vremea să zâmbiți, e vremea să vă bucurați. Ca și tineri necăsătoriți, ca tineri căsătoriți, e scris asta în Biblie. Bucură-te, tinere, că acum poți să te bucuri. Acum poți să mănânci și să simți gustul la mâncare, nu? Țin minte că am stat odată la masă cu un frate în vârstă și până la urmă s-au așezat toți care au musafiri, oricum era mai de acasă și am văzut că este loc. Hai, frate, cu noi! Sau postești? Zice, nu, dar ce drept să spui? E
Deci nu mi-e foame, dar de o vreme încoace mâncarea nu mai are gust. Bunicul meu a trăit peste 100 de ani, 104 ani, străbunicul meu. Și îmi povestea bunica atunci când am mai îmbătrânit, nu mai avea mâncarea niciun gust. Zicea, ce ai pus în ciorba asta? Oare ce nu-i destul? Sare, oțet? La un moment dat a zis, pune și zahăr. Poate a fi mai dulce. La tinerețe e dulce viața, că așa e lăsată de Dumnezeu. Bucură-te, tinere, în tinerețea ta. Se pare că tocmai din acest motiv unii vor să se bucure în lume, că e perioada în care se pot bucura, nu? Ce a cerut fiul risipitor? Tată, dă-mi averea. Și a plecat. Să se bucure. Da, e perioada în care poți să te bucuri. Și Scriptura îți dă libertatea aceasta. Dar să ne gândim bine cum ne bucurăm. Ne bucurăm în Domnul? Ne bucurăm în plăcerile din lumea aceasta? Scrie în Psalmul 110, versetul 3. Poporul tău este plin de înfăcărare când îți adune oștirea. Cu podoabe sfinte, ca din sânul zorilor, vine tineretul tău la tine ca roua. Pentru că noi știm, frați și surori, am fost și noi tineri, care am fost în credință la tinerețe. Știți și voi, bucuriile sfinte sunt cu adevărat minunate, slăvit să fie Domnul. Și aici vă amintesc un vers al lui Traian Dors, ca anii tinereții nu-i aur mai de preț, jerfește pe altarul eroicei vieți. Ascultă-ne chemarea iubirii lui Hristos și adu-i în oastea sfântă, sub steagul luminos. Dumnezeu să vă ajute. Așadar, tinerețea este perioada de maximă capacitate intelectuală, fizică, de maximă stare de extaz sufletesc și de bucurie și ce e mai important, cred, e perioada în care toate opțiunile sunt disponibile, încă n-ai bifat nicio căsuță. Poți să alegi. Lista este completă. Asta înseamnă să fii tânăr. Mulțumim Domnului pentru aceasta. Acum vă rog să observați, trecem la capitolul 2. Tinerețea este perioada responsabilităților depline. Întrebați pe un bătrân ce ar face dacă ar mai fi odată tânăr. Tot așa ar bifa căsuțele. Întrebați-l, tot așa s-ar îmbrăca o bătrânică ce-i gârbovită de reumatism. Să o întrebați, când și-o adunați reumatismul, când a fost bătrână sau când a fost tânăr? Întrebați pe o soră care s-a căsătorit în lume și vedeți unde a greșit. Ca să nu mai spun ce-ar fi să întrebăm pe cei ce vor învia și vor ajunge în împărăția lui Dumnezeu, sau și mai și, să întrebăm pe cei ce au ajuns pierduți în osânda eternă, voi când ați greșit? Și veți vedea că aproape toți vor spune la tinerețe. Pentru că tinerețea este perioada de responsabilitate deplină, dar nu-i drept Dumnezeu că a procedat așa. Ba da, pentru că la tinerețe suntem de plină capacitate, ne putem bucura, putem alege cu toată libertatea. Și aici vreau să menționez trei lucruri. Unu, opțiunea spirituală este o alegere față de Dumnezeu și față de eternitate. Voi când alegeți, să nu credeți că ați ales doar așa, e propria voastră alegere. Și ce dacă nu-i tata și mama de acord? Așa cred eu că este bine. Nu se pune problema să dai socoteală în fața lui tata și a lui mama în primul rând. Tu când bifezi căsuțele, să știi că fișa e de la Dumnezeu și la el să duci. Să știi că atunci când bifezi, tu nu bifezi doar pentru acum, că nu vei rămâne tot tânăr. Tu bifezi pentru eternitate. Și alegerea, repete, față de Dumnezeu și față de toată veșnicia. Așa că nu te grăbi să bifezi ușor. Mai ia o dată Biblia, mai citește-o și bifează apoi.
mai ia câteva zile de post, mai roagă-te și notează apoi, vezi dacă e bine așa sau nu. Zicea David către Solomon în 1 Cartea Cronicilor, capitolul 28, versetul 9. Și tu, fiule Solomoane, cunoaște pe Dumnezeu tatălui tău, slujește-i cu toată inima și cu suflet binevoitor, căci Domnul cercetează toate inimile și pătrunde toate închipuirile și toate gândurile. Dacă îl vei căuta, se va lăsa găsit de tine, dar dacă îl vei părăsi, te va lepăda și el pe vecie. Alegerea ta, repeti, pentru Domnul și pentru eternitate. Și mă adaug un cuvânt din Cartea Psalmilor, capitolul 71, unde un bătrân își amintește că a bifat bine la tinerețe. 71:5. Căci tu ești nădejdea mea, Doamne Dumnezeule, în tine mă încred din tinerețea mea. Versetul 17. Dumnezeule, tu m-ai învățat din tinerețe. Și până acum eu vestesc minunile tale. Nu mă părăsi, Dumnezeule, chiar la bătrânețele cărunte, ca să vestesc tăria ta neamului de acum și puterea ta neamului de oameni care va veni. Un bătrân care își amintea de o vreme bună a tinereții lui. Și aici vreau să vă dau câteva exemple din Biblie. Să știți că Dumnezeu vă dă libertatea să alegeți, dar vă notează. Un frate pe care îl cunosc personal a fost invitat să meargă în Statele Unite. Era vorba și de o slujire acolo și s-a dus să întrebe pe Domnul să nu facă pasul acesta. Deși știți, pentru român, febra de a merge în America a fost mare, ani în șir. Acolo s-a arătat în vedenie că el era în fața unei clădiri cu perete de sticlă transparent și cei dinăuntru îl invitau, făcându-i toți semn cu mâna, hai la noi. Văzându-l că stă pe loc, ei au insistat și i-au zis, ușa nu este încuiată, hai! Și el atunci a dat să pornească. Și un sol din partea Domnului s-a dus și a legat mâinile. Cu mâinile legate nu mai poți să apeși mânerul să te deschizi ușa. Și cei dinăuntru au făcut ei următorul pas și au deschis ușa. Și au zis, pășește, că e deschis. Probabil i-ar fi rezolvat toate formalitățile. Și atunci un sol, acel sol care legase mâinile, a întrebat pe Domnul, să-i leg și picioarele? Și au zis, nu. Dacă nu înțelege cu atât, lasă-l să meargă. Dumnezeu îți leagă mâinile, dar nu și picioarele. Îți dă de înțeles ce-ar fi bine, dar nu te obligă. Nu, Dumnezeu dă libertate omului, dar omul ar trebui să înțeleagă și să știe ce trebuie făcut. Iată exemplele din Biblie. Cartea Numeri, capitolul 11, ne-l prezintă pe Iosua, versetul 28, slujind lui Moise. Și în ideea asta vreau să vă recomand să țineți totuși cont de bătrâni. Scrie aici, Iosua, fiul lui Nun, care slujea lui Moise din tinerețea lui. Și-au trecut ani. Și-a îmbătrânit slujind alături de Moise. Tot despre el citim cartea Exod, capitolul 33, versetul 11. Domnul vorbea cu Moise față în față cum vorbește un om cu prietenul lui. Apoi Moise se întorcea în tabără, dar tânărul slujitor Iosua, fiul lui Nun, nu ieșea deloc din mijlocul cortului. Slujirea lui Iosua s-a concretizat în timp de ședere la casa Domnului, pe munte, și așa a învățat să aleagă bine și a fost peste el un alt duh. Duhul care a fost peste Caleb a avut viitor, ceilalți n-au avut viitor. Au fost ușuratici. Să ne gândim numai la cele 10 iscoade, că doar n-au fost bătrâni, că le trebuia baston să meargă în Canaan, ar fi durat prea mult spionarea. Toți tineri. Dar ceilalți probabil că nu s-au îndelenicit cu lucrurile sfinte și au fost slabi spiritual și au ales slab, rău, pentru ei și pentru alții. Alt exemplu, Iosia, cartea a doua a Cronicilor, capitolul 34. Știți că fiecare rege și-a ales modul lui de
slujire, bun sau rău. 34:3, în al 8-lea an al domniei lui, pe când era încă tânăr, știți la câți ani a ajuns împărat? La 8-16, deci ceea ce citim aici, era în perioada tinereții. A început să caute pe Dumnezeu tatălui său David și căutarea asta a durat 4 ani. Să știți că cei ce vor așa să realizeze o minune de pe azi pe mâine, într-o săptămână de stăruință, într-o săptămână de evanghelizare, nu vor face mare lucru. Mai degrabă vă recomand din vreme să vă rugați, să cercetați, să studiați, să vă reedificați. Pentru că, repet, voi semnați fișa înaintea lui Dumnezeu. Amintiți-vă și de cei 4 din Babilon. Scrie în 1:8 în Daniel, s-au hotărât pentru un anume mod de viață, nu cu tata și mama. Dar scrie acolo în versetul 17, Dumnezeu a dat acestor 4 tineri, înțelepciuni, și apoi în viață i-a binecuvântat și au fost oameni de succes, slăvit să fie Domnul pentru asemenea tineri. Vreau să vă dau însă și un exemplu negativ. Nepotul lui Moise, m-au zis bine? Nepotul lui Moise. Poți să ai părinți buni, bunici buni, dacă te vei încăpățâna, dacă nu vei asculta, educația lor se va pierde. Tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Citim în Cartea Judecător, capitolul 17, că într-o familie care nu slujea Domnului după lege, a apărut un tânăr levit și scrie aici în versetul 11, levitul a intrat la el, s-a hotărât astfel să rămână la omul acesta, care a privit pe tânăr ca pe unul din fiii lui. Mica a sfințit pe levit și tânărul acesta i-a slujit ca preot și a locuit în casa lui. I se părea, uite, fac o slujbă, să știți că unii cred că ei au făcut o alegere bună să slujească lui Dumnezeu. Dar o alegere bună nu înseamnă neapărat studii teologice și orice fel de slujbă. Scrie în 18:3, când fiii lui Dan erau aproape de casa lui Mica, au cunoscut glasul tânărului levit, s-au apropiat și au zis, cine te-a adus aici? Omul acesta, tânărul acesta, n-a avut legătură cu Domnul. El n-a fost născut din Dumnezeu. Alegerea lui a fost așa, că așa au propus oamenii. Ce faci tu în locul acesta și ce ai aici? El aparent și-a asigurat viața. Am servici, am viitor, mă respectă ca pe un preot, e ok, cum spunem noi. El a răspuns, Mica face cu tare și cu tare lucru pentru mine, îmi dă o simbrie și eu sunt preot. Asigurări false la tinereți. Nu vei citi aici în aceste două capitole înscris pe acest tânăr că el s-a fi rugat lui Dumnezeu, nu. Că el ar fi cerut sfat de la Domnul, a făcut o alegere care a crezut că e bună, multe căi pot părea omului bune, dar la urmă se văd că duc la moarte. Un predicator englez care predica în aer liber și-a luat îndrăzneala și trecând prin zona aceea, o domnișoară cunoscută, a oprit predica și a zis, deschidem o licitație pentru tânăra N, o chema, Ana. Și a zis, participanți la licitație, Domnul, Satana și lumea, fiecare cât dă. Și-a luat, documentat. Ce îi poate acestei tineri oferi lumea? Faimă? Bani? Și cam atât, nu? Ce îi poate oferi diavol? Are ceva mai mult, nu? Poate să te introducă și în lumea ocultă? Și apoi a întrebat, Doamne Iisuse, Tu ce oferi pentru această tânără? Și a citit din Scriptură, am și oferit, mi-am dat viața. Dacă ea vrea să mă aleagă pe mine, eu aleg să fie mireasa mea pentru eternitate. Aleg să o duc în împărăția mea, să o mântuiesc aici în viață, să-i port de grijă și să o fac fericită pentru vecii vecilor. A fost un moment inspirat. Tânăra aceea, deși cunoscută și de succes în Londra, a decis să se întoarcă la Domnul. Înțelegând că alegerea are de-a face nu doar cu oamenii, cu lumea, și alegerea are de-a face cu Domnul. Doamne, ajută-ne să înțelegem asta. Amin. În al doilea rând, alegerea unui mod de viață în plan marital,
în ce privește căsătoria, este unic. Căsătoria este o piatră de încercare pentru băieți și pentru fete. Iată ce vă citesc din Cartea Judecător, capitolul 3. V-ați gândit la asta, că Dumnezeu vă încearcă atunci când vă vine vrea să vă căsătoriți și asta vă va dovedi de fapt cine sunteți și ce se va alege de voi? 3:4. Neamurile acestea au slujit ca să pună pe Israel la încercare, pentru că Domnul să vadă dacă vor asculta de poruncile pe care le dăduse părinților lor prin Moise. Și copiii lui Israel au locuit în mijlocul lor, au luat de neveste pe fetele lor și au dat de neveste fiilor lor pe fetele lor și au slujit dumnezeilor lor. Și asta le-a adus ruină pentru acele generații. Eu obișnuiesc să spun că băieții fac prostii când vor și fetele când se mărită. Adică băieții și la 12 ani, la 14 ani, la 16, dacă vor să meargă, să facă rele, își au îndrăzneala. Se duc, muncesc, au bani, pentru fete e mai greu. Dar fetele își dau testul când se mărită. Și am văzut, pentru un program de consiliere online, ce greu este, nu știu de acasă, că n-am avut, cum știți, decât o fată, și asta cu minte, mulțumim Domnului, ce greu este să mai lămurești o fată care a apucat să se îndrăgostească de un băiat. Mi-amintesc că am discutat în câteva scrisori repetate cu o tânără, 17 ani, uneori vârste foarte fragede, care au apucat chiar cu băieți din lume sau cu alții, firești. Uneori citesc cu atâta înfrigurare că uneori fetele scriu mai lung ce s-a întâmplat când ia episoade la rând și când văd că totuși nu s-a căsătorit sau s-a oprit undeva, parcă răsuflă ușurat. Dar când deja deznodământul s-a produs și s-a căsătorit sau a căzut și nu-și mai poate reveni, asta e foarte grav. Când văd băieți sau fete care privesc problema alegerii în căsătorie, de zici că ei sunt experți. Și tata și mama nu știe. Mi-am amintit de un bătrân care spunea către băiatului: măi, de unde vrei tu să mergi, eu am venit. Tu nu știi ce e acolo. Nu știi ce te așteaptă. Unele fete cred că își viață de căsătorie așa sub impulsul hormonal al viselor, ce ori mai citit prin cărți, ce ori mai văzut. Cred că e o serie în lanț de visuri. Dar de unde? E un vis scurt care te aduce pe pământ, nu te duce pe lună. Băieți care se cred atât de puternici. Și când vezi, cum scrie în Eclesiastul 7:26, că își dau mânuțile și le pune cătușile, și sunt din cei legați care întreabă: frate, când scap? Și la unii a fost nevoit să le spun: auzi, e rău să fii posedat de duhuri, dar poate să găsești vreun frate care are putere să scoată dracii afară. Dar dacă te-ai căsătorit greșit, niciun frate nu te mai poate rezolva. Orice daruri ar avea, te-ai legat. Da, atât e de responsabilă căsătoria. Cât de mult ar trebui să vă rugați pentru asta, să cereți sfat, să nu vă grăbiți, să nu vă lansați în prietenii, în mod ușuratic, pentru că această opțiune este unică, dragii mei. Am întâlnit pe un tânăr în Germania care, așa, pentru acte s-a căsătorit cu o nemțoaică cu vreo 15-20 de ani, mai mare decât el. Tânăr din familie pocăiți. Între timp s-a pocăit. O să acum, frate, ce fac? Și m-am gândit să aștept să moară nemțoaica. A zis: dar ăstea trăiesc mult, frate. Ce am putut face? Ei, dacă mă pocăiam eu înainte de asta. Și întreb eu: dar chiar nu ți-a spus nimeni să te pocăiești înainte? Chiar când ai apucat să vorbești cu ea, nimeni nu ți-a zis să o lași în pace? Ba da, frate, dar am auzit pe unul spunând: n-am ascultat de nimeni. Dar de ce ai luat? E frumos. Principiul păcătoșilor.
Genesa 6, au luat pe care au fost format. Și am zis, de-aia de ce s-a dus după tine? M-a avut bani, principii lumești. Dumnezeu să vă păzească. Și în al treilea rând, și nu lipsi de importantă și asta, orientarea profesională, obiceiurile, stilul de viață, se imprimă la tinerețe. Dacă ai făcut școală, dacă ți-ai ales o meserie bună, e bine de tine. Dar dacă de la tinerețe faci niște alegeri greșite, e rău aceasta. Dacă la tinerețe ți-ai format niște obiceiuri rele, seara să nu stai acasă. Obiceiuri doar așa să mănânci la localuri, să cheltui bani. Și trecut 10 ani, n-ai adunat un ban. Așa te-ai obișnuit, rău. Unii s-au obișnuit din tinerețe și vom avea probabil o lecție în viitor în privința aceasta, să consume, să bagi împrumut, sau alții să nu prea muncească. Foarte important, cum te deprizi la tinerețe? Dacă nu s-a deprins la tinerețe fata să știe să facă mâncare, să nu cheltuiască bani, va fi foarte greu după aceea să o înveți, să mai schimbi ceva. Nu astea sunt de primă importanță, de aceea le-am și lăsat la urmă, dar nu sunt de neglijat. Cu atât mai mult dacă e vorba de alte obiceiuri. Scria Iov 31:18 în cartea sa, din tinerețe am sprijinit pe orfan, pe văduvă, pe bătrân. Foarte important, să te obișnui în tinerețe, când ți-a dus salarul să pui partea Domnului, să ai în vedere pe cei necăjiți, să te obișnui să faci un cadou, să te obișnui frumos pentru viață. Dar scrie în Isaia 47:12-15 despre cei din Babilon, și nu-L cunoșteau pe Dumnezeu, că din tinerețe se obișnuiseră cu descântece, cum sunt unii obișnuiți cu horoscopul, cu stilul de viață lumesc. E foarte important. Și în ce privește modul în care ai decis să te îmbraci, cum să cumperi haine, regimul alimentar, locuința, toate. A învăța, a munci, toate astea sunt la tinerețe. Se spune că atunci când a fost îngropat David Livingstone, misionarul și cercetătorul englez din Africa, știți că a fost înmormântat împreună cu regii în Londra, numai inima a fost înmormântată în Africa, trupul în Anglia, au fost mulți demnitari, oameni de seamă, lume. Și printre ei se înghesuia un cerșitor murdar. Și au încercat oameni de ordine să o dea la o parte. Și au zis, lăsați-mă că am fost coleg în clasa întâi cu el. Dar până la câți ani ai urmat studii împreună cu el? Nu, că numai la început, că apoi el o studiat, a fost serios și eu m-am apucat de prostii. Și dacă de la întinerețe v-ați bifurcat acum la mormântare, vei să stai lângă el, crezi că te îngroapă și pe tine aici? Nu te lasă nici la mormântare să stai lângă El, de cum să te așezi lângă El. Asta nici oamenii și cu atât mai puțin Dumnezeu. Încheiem, dragii mei, evidențiind faptul că tinerețea este perioada care lasă în urmă mari bucurii sau mari regrete. Nu mici, numai mari. Mari bucurii sau mari regrete. Eclesiastul, capitolul 11, versetul 9, citesc acum versetul întreg. Bucură-te, tineri, tinerețea ta, e perioada de maximă capacitate. Fii cu inima veselă cât ești tânăr, e perioada de entuziasm. Umblă pe căile alese de inima ta, e perioada în care poți să alegi. Și plăcute ochilor tăi. Dar să știi că pentru toate acestea te va chema Dumnezeu la judecată. Și judecata poate să fie în viața aceasta sau în eternitate. Și când o să stai la judecată, se întrebe, cum ai ajuns aici? De la tinerețe mi se trage. Atunci am făcut ce am făcut și de acolo mi se trage. De aceea gândiți-vă până la judecata de apoi, când la tinerețe vreți să faceți ceva. Și în ideea asta poate ne înțelege și pe noi de ce insistăm. Pe părinți suntem datori, dragi tineri, să vă spunem. E responsabilitatea noastră înaintea lui Dumnezeu pentru a vă pregăti. Și uitați-mă ce vă citesc din Proverbe 22, de la versetul 17. Îi spuneam unui băiat, care oarecum a fost nemulțumit de observațiile ce le-am făcut, am zis, nu-mi spune acum că n-am făcut bine, așteaptă până vei avea copii,
de vârsta ta și dacă voi mai trăi, atunci să-i spui, măi bătrânule, eu am vrut să spun atunci că nu faci bine. Dar s-ar putea pe când ajungi și tu în postura să ai copii, să fii și tu cu același gând ca mine și să-i înveți, deși acum ți se pare că dacă te învăț, te bat la cap. Eu nu te bat la cap, m-ați nevoit să-ți arăt toate indicatoarele, să fac marcaje clare pe jos. Că tu n-ai mai fost pe drumul ăsta. 22:17. Pleacă-ți urecă și ascultă cuvintele înțelepților și ia învățătura în inimă. Căci este bine să le păstrezi înăuntru tău, să-ți fie toate deodată pe buze, pentru ca să spui încrederea în Domnul, vreau să te învăț eu astăzi. N-am așternut eu oare înscris pentru tine sfaturi și cugetări? Ca să te învăț lucruri temeinice, cuvinte adevărate, ca să răspunzi cu vorbe adevărate celui ce te trimite. Și v-aș mai recomanda să citiți acasă cuvintele pe care le spune David la Solomon, sunt mai multe, spre sfârșitul cărții întâia a cronicilor. Unde el îi spune, ești tânăr, unde dă de grijă la toți ceilalți, zice, eu plec, că pe Solomon l-a avut mai la bătrânețe. Vedeți că el e tânăr și are o mare lucrare de făcut, stați pe lângă el și ajutați-l și îi spune lui, vezi că aici ai demnitari, oameni de seamă, ține cont de toate acestea. Pentru că atunci când vom putea să le strecurăm studiile astea, nu neapărat regulat, nu neapărat săptămânal, vreau să revenim asupra acestor aspecte ale problemelor pe care le întâmpinați în societatea noastră postmodernă, o lume veche în straie noi. Și dacă va fi cu ajutorul Domnului, vom vorbi despre criza destrămării familiilor, nu doar așa că sunt divorțuri, dar globalizarea ne-a împrăștiat. Vom vorbi apoi despre criza relativismului religios, despre criza imoralității, a lumii virtuale, criza consumului și a împrumuturilor, criza plăcerilor și poftilor firii și criza lipsei de evlavie în creștinism. Să ne ajute Domnul să putem să ne întoarcem la valorile adevărate. Poate ceea ce voi spune în unele lecții va fi radical, dar dacă lumea e deplasată și le spunem că indicatorul e în altă parte, e normal să fie așa. Însă avem nădejde în Dumnezeul nostru care veghează peste generații. Avem nădejde că și aceste lecții și rugăciunile și postul din vremea asta își vor atinge scopul și pe acești tineri Domnul îi va mântui. Va face din ei luptători pentru adevăr. Și în ziua aceea ne vom bucura cu toții. Acolo sus, cum zicea poetul, acolo sus în veșnicii nu vor fi soți și nici soții, și nici bătrâni și nici copii. Dar vom cânta de fericire în ziua fără de apus. La început a fost Iisus și în Iisus a fost iubire și numai cei născuți de sus rămân mireasă lângă mire. Slăvit să fie Domnul. Amin.